Haide să-ți spun ceva ce nu ți-a mai zis nimeni până acum. Diferența între fondul de ten aplicat cu burețelul și cel aplicat cu pensula ține pur și simplu de preferință. Pe jumătate de față o să aplic fondul de ten cu o pensulă teșită, iar pe cealaltă jumătate o să folosesc un burețel umezit. Dacă îți dorești o acoperire mai mare, atunci aplică fondul de ten cu burețelul și umezește-l cu apă rece. Acest lucru va crește durata fondului de ten și nu îți va migra de pe față. Mișcarea trebuie să fie doar prin tapotare și nu prin ștergere. Practic, cu ajutorul burețelului uniformizezi produsul, dar și excesul dacă este cazul. Burețelul îți oferă o fixare mai bună, care te ajută și la rezistența fondului de ten pe tot parcursul zilei. Pensula cu care aplici fondul de ten trebuie să fie neapărat din păr sintetic, densă, pentru a distribui produsul cât mai uniform pe ten. Ca să ajungi la acoperirea fondului de ten aplicat anterior, trebuie să pui mai multe straturi, iar acest lucru îți va încărca tenul. Pensula mai poate lăsa și urme pe față, asta dacă nu este folosită corespunzător. Și cu toate acestea, este destul de greu să ai un ten uniform dacă folosești pensula. Diferența între cele două moduri este vizibilă, însă alegerea îți aparține în totalitate. Pentru mai multe sfaturi de make-up, urmărește-mă!